salut și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi este o zi minunată. Suntem în 5 septembrie 2021. Poate unii dintre dumneavoastră o să vă întrebați ce caut pe un scaun, stând pe un scaun în strungă, în timp ce dau oile la ușă. Stau pe acest scaun pentru că vechea mea problemă lombară nu încetează să mă lase. Mă simt mult mai bine, dar încă simt nevoia să mai stau jos din când în când, adică dacă stau foarte mult în picioare, începe din nou să apară durere. Dacă a trecut o perioadă destul de lungă de când am postat eu ultimul vlog cu oile sau cu mulsul oilor, astăzi fiind o dată destul de înaintată a timpului, ca și perioada mulsul oilor, m-am gândit să vă arăt cât lapte mai luăm noi în luna septembrie de la mânzările noastre. Bineînțeles, nu mai sunt atât de multe cum erau în luna lui mai, când am început să le mulgem. Zilele trecute am făcut o selecție în ele, cele care au înțărcat sau cele care au început să înțarce, care nu mai au lapte, le-am scos din mânzări. Aici mai sunt în jur de 200 de mânzări, restul le-am băgat în sterpe. Noi încercăm să le înțărcăm cât mai repede, pentru că anul acesta poate se vor monta, poate perioada monte o să înceapă mult mai devreme față de anul trecut, ca în primăvară să avem miei mult mai devreme fătați. În perioada pascală, când vin sărbătorile pascale, să putem să oferim ceea ce trebuie pe piață. Acum vreo săptămână am băgat o parte din berbeci în ele. Unele dintre dânsele au început să monteze, altele nu. Probabil unele vor fi mai târzii, altele mai devreme, unele se vor întoarce, vom vedea pe parcurs, dar momentan evoluează destul de bine. Noi le mulgem acum o singură dată pe zi, pentru că v-am spus, încercăm să le înțărcăm. Alții trag de ele cât pot de mult pentru a face brânză, probabil au comenzi mult mai mari, nu știu, dar cei care au animalele duse la o altitudine destul de înaltă, unde vremea e mai rea, iarba mai rea, e destul de greu să le menții o lactație destul de bună, mai ales în luna aceasta, adică pe timpul acesta, e deja septembrie, totuși, până când vrei să o mulgi, până în decembrie. Hai, fetele, hai, fetele. Hai, hai. Dacă aș putea să spun din fericire, într-un fel, zona noastră ne ajută foarte mult, dar contează foarte mult și cine se duce cu animalul când vine vorba de laptele unei oi sau unui animal în general. Pentru că dacă el este dus la mâncare foarte bine, unde este o mâncare bună, o iarbă bună cu venit, el îți și oferă lapte. Dar v-am spus, noi încercăm să le înțărcăm pentru că deja am făcut stocul de brânză necesar pentru comenzile noastre pe care le onorăm an de an. Avem un contract de colaborare cu un supermarket unde vinde marfa anual, totul se lucrează cu acte, totul se lucrează cu caietul de producător, suntem plătitori de impozit și de dări către stat, deci totul este în regulă, totul se face ca la carte, pentru că altfel nu ai putea să evoluezi, nu ai cum să lucrezi altfel. Vin controale, vin tot felul de inspecții și dacă nu ai avea acte și nu ai avea cu ce să dovedești, fraților, am luat laptele, acum mergem să-i dăm cheag. Noi îl preparăm și, în general, toate produsele din ferma noastră sunt preparate într-o cameră special amenajată, care îndeplinește toate condițiile omologate de lege. Deci condiții de igienă de maximă securitate, să zic. Pentru că așa e și normal. Ați văzut cam cât lapte mai luăm noi în luna septembrie, de la aproximativ 200 de oi, pentru că în ultima săptămână s-au montat foarte mult dintre ele și am fost nevoiți să le scoatem și probabil în vreo 2-3 săptămâni, nu știu dacă mai durează, cred că o să le înțărcăm de tot, o să le lăsăm o zi, da, una nu, pentru că v-am spus, vrem să le înțărcăm, să reușim să se monteze mai devreme, ca în primăvară să avem ei mai mari. Ați văzut, 3 bidoane, bidonul are 25 de litri. Bineînțeles că vor exista persoane care vor spune că este puțin, poate dâns și au țurcană. Și bineînțeles, oaia țurcană oferă mult mai mult lapte decât oaia țigaie. Asta e clar, o știm cu toții.
Dar eu, de la aproximativ 200 de oi, în perioada aceasta, de la o oaie țigaie, sunt foarte mulțumit de cum iau. Iar cine aveți țigăi, puteți să faceți o comparație și știți, și sunt sigur că o să-mi dați dreptate și o să spuneți, da, bă, iei foarte bine pentru perioada asta, deci chiar să ia lapte foarte bine. Normal, după un 15 august până pe la 1 septembrie, toți, majoritatea cam prin România, înțarcă animalele și în acest motiv le înțarcă, să aibă miei cruzi, fătați de vreme, să poată să-i vândă bine, să poată să vândă ce trebuie în perioada pascală. Haideți că între timp eu am ajuns acasă și mă duc să dau cheag la lapte, să mai fac o brânzică, să mai băgăm la putenică acolo pentru iarnă. Până data viitoare când ne vom revedea și reauzi la un nou vlog, eu vă salut și vă respect. Numai bine, Doamne ajută!